Joe Dispenza. Poate acest nume nu-ți spune mare lucru, însă pentru următoarele minute ar trebui să-mi acorzi atenție, pentru că ce am să-ți spun nu este des întâlnit. Doctorul Joe Dispenza este un autor internațional renumit și un om de știință care, cu ajutorul minții și a practicării meditației, a reușit să își vindece coloana și măduva coloanei atunci când medicii nu-i mai dădeau nicio șansă. Prognoza medicilor era că el nu va mai putea merge vreodată, însă el s-a împotrivit acestui diagnostic și a reușit să-și învingă condiția. Ieșit din această situație, doctorul Joe Dispenza și-a dedicat mai apoi viața în a face legătura dintre știință și lumea spirituală. Prin studiul conexiunilor dintre neurologie, fiziologie, fizică cuantică, legea atracției și experiențe cosmice și extrasenzoriale, acesta a orchestrat o serie de meditații ghidate ce au schimbat milioane de vieți pe întreg globul. Chiar dacă în anumite cercuri metodele sale sunt considerate excentrice sau sunt criticate de către anumiți oameni de știință, numărul oamenilor care au resimțit îmbunătățiri și rezultate extraordinare este copleșitor. În următoarele minute te voi călăuzi cu ajutorul tehnicilor lui Joe Dispenza într-o călătorie pentru căutarea adevăratului tău eu. Practică această meditație zilnic, de preferat dimineața, pentru un efect mai puternic. Acordă-ți câteva momente pentru a te centra și pentru a găsi un loc și o poziție confortabilă în care să te așezi. Inspiră. Expiră și relaxează-te. Devino conștient de fiecare inspirație și de fiecare expirație. Este momentul să te definești precum o viziune a viitorului și să dai la o parte viziunile trecutului. Este momentul să treci la următorul nivel de conștiință. În acest moment devii conștient de spațiul dintre urechile tale. Și devii conștient de spațiul din jurul urechilor tale. În acest moment îți direcționezi atenția către gâtul tău și interiorul gâtului tău. Și devii conștient de spațiul ce îți înconjoară gâtul. Ușor îți cobori atenția către pieptul tău și către spațiul din interiorul pieptului. Și ușor începi să devii conștient de spațiul ce îți înconjoară pieptul și umerii. Și acum poți vedea acea viziune a viitorului care te așteaptă. Viitorul reimaginat de către intenția ta conștientă.
concentrează-ți intenția și captează puterea creatoare din câmpul tău energetic pentru a te reimagina pe tine așa cum vrei tu să fii. Dă-i voie acelei reprezentări să devină realitate. Investește-ți energia creatoare din acest moment în viitor și vei aduce acea versiune a personalității tale în realitate. Și acel gând va deveni realitatea ta. Dă voie acelei experiențe pe care ți-ai imaginat-o să creeze emoție în trupul tău acum. Poți să-ți duci trupul acum să simtă emoțiile și sentimentele create de acea experiență pe care ți-ai imaginat-o. Te îndrepți către un nou nivel al existenței tale. Un nou nivel la care îți deschizi inima și îți lași corpul să răspundă acelor sentimente și senzații create de experiența pe care tocmai ți-ai imaginat-o. Este momentul să te dedici viitorului tău și să faci acum ce este necesar pentru ca el să devină realitate. Prin alegerile tale, prin efectul lor. Prin experiențele pe care noi le alegem pentru noi și cum ne simțim noi ca rezultat. Direcționându-ți creierul și corpul către viitor, îți poți defini viitorul după propria ta dorință. Păstrează sentimentele acelei experiențe în trupul tău cât mai mult posibil. Cum se simte acea experiență? Acum este momentul să îți reamintești cine nu mai vrei să fii. Ce gânduri sau obiceiuri vrei să eviți? Ce gânduri sau obiceiuri nu mai vrei să aduci în experiența ta începând de astăzi? Ce alegeri o să eviți să mai faci? De ce obiceiuri te vei feri de astăzi?
ce experiențe vrei să nu mai manifesti în realitatea ta. Și ce emoții sau sentimente vrei să nu mai simți. Devină observatorul tău acum. Observă-te de la un nivel superior de conștiință. Acum, încă o dată, a venit momentul să îți investești energia creatoare în viitorul tău. Combină intenția conștientă cu emoția superioară pe care o resimți pentru a-ți deschide inima și a-ți deschide câmpul energetic. Atunci când îți schimbi câmpul energetic, îți schimbi viața. Pentru că orice transmiți în câmpul tău energetic cu ajutorul gândurilor, resimți și în realitatea ta. Definindu-te ca pe o viziune a viitorului și nu ca pe o amintire a experiențelor tale din trecut, înseamnă că ai devenit vizionar. Acum, așează-ți o mână peste inimă și simte empatia atingerii. Simte iubire pentru tine și pentru frumusețea și unicitatea ta. Simte recunoștință pentru ceea ce ești. Simte recunoștință pentru ceea ce urmează să aduci în realitatea ta. Cu cât simți recunoștința cum crește, cu atât mai ușor îți este atrasă experiența noii tale vieți în realitatea ta. În acest moment, cere puterii divine să îți aducă un semn în viața ta, într-un mod în care nu te aștepți, pe care îl vei descoperi în orele și zilele care urmează. Privește în jurul tău și vei descoperi acest semn ce reprezintă începutul schimbării și începutul noii tale vieți. Vei reveni la acest exercițiu din ce în ce mai des pentru a-ți accesa câmpul energetic mai ușor și pentru a aduce în viața ta echilibrul de care ai nevoie. În acest moment, atenția ta se întoarce la corpul tău. Devino conștient de corpul tău și de spațiul în care te afli. Și când ești gata, îți poți deschide ochii.